Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod din The Escapist. De data aceasta, vreau să vedem, am făcut puțin progres aici. Vreau să-l căutăm repede pe asta, poate are un file, nu are nimic, are decât un duct tape. E a treia oară când încerc să filmez, odată am văzut un fail, uite, are asta file. Nu putem crafta că nu avem inteligență, suntem proști, nu? Da. Hai zi repede pe Andrei și pe Lucas, nu am nimic de contrabandă, facem repede chestia asta. Ce am făcut eu în off camera, am spart peretele acela care v-am arătat în al doilea episod, pe acela l-am spart. Până l-am lăsat 8% și acum vreau să fac repede inteligență, că nu mai am chef practic deloc. Breakfast nu-mi pasă. 35. Hai. Se pare că mergem bine. Încă o dată. Mă repede așa, tun. L-am craftat. Și astea le bag în WC-ul. Bă, nu veni acum să mă cauți, că-mi ba picioarele în tine. Acum mă caută. Doamne ajută că nu găsim nimic. Și acum să facem totul corect după breakfast. Uite, l-am spart pe ăsta, l-am lăsat 8% pe acesta. Care, uite, viral cu ăsta cu roșu. Cu mansul cu roșu. Cu ce ai. Oricum nu mai îmi pasă. Period. Acum stăm degeaba. Așa, uite, fiți. Asta e planul. Spargem peretele. Mergem, ne uităm stânga. Ne uităm dreapta, nu e nimeni. Tuf. Și spargem și am ieșit din prima închisoare. Yeah. Hai să vedem ce se întâmplă. Ce se întâmplă. Ta-na-na-na. Eu mă plimb degeaba. Ta-na-na-na. Hai să bătem pe cineva. Hai să bătem pe cineva. Lasă-mă, polițistule, tu-ți nația. Lasă-mă, polițistule. Polițist, corupt, nărod. Polițist handicapat. Lasă-mă, polițistule. Mori, mă. Mori. Așa. Nici că ai ceva tu, mai important. O spatulă, nu poți să sapi. Bine, mergem să mâncăm. Uite aici. Hai că am ajuns, dă-te naibii. Am ajuns cu ăștia la masă. Ce dorești? Mie muffin. Nu le iau așa doar ca să le crească, să fie mai tanzap ăsta Edgar cu mine. Levi mai e bun prieten cu mine, Levi. Uite-l pe Levi. Da, Levi mult mai e și el mai bun prietenul meu. Și stăm degeaba toată ziua. This is disgusting. O gata, am terminat jocul ăsta. Deja trebuie să-mi iau o haină doar. Da? Dau în masa de muncă. Că nu am nevoie de ea. Nu iau decât o haină de poliție. Perfect. Deci se întâmplă perfect. Deci nu mai am nevoie de absolut nimic. Bun, repede facem așa. O punem pe noi. Ieșim. Tot în jos o punem pe noi pe asta și gata. Deci suntem good to go. Nu-mi pasă că am muncă. Stau, uite, nu, stau toată ziua aici și mă culc. Unde e creștele meu? Îl băgai în WC-ul. Hai mă căutare ăștia. Hai să băgăm toate astea aici. Putea să-mi declește. Acum să stau tot timpul, stau în pat. Gata, hai. Asta fac toată ziua. Cred că mai bine bag pauză. Da?
Bag pauză acum sau bag după aia? Bag pauză acum. Ce mult a trecut. Este deja 9. Haideți să vedem. Așteptăm până la 10 și să vedem pe cine îl caută. Atenție, de aici este planul de scăpare, uite aici. Am asta de lângă ușă și am scăpat. Și am scăpat și am evadat. Mai este puțin până la 10. Mai e un sfert de oră. Și acum să vedem. Sper să nu mă caute pe mine, că vrea să evadez. Nu mă caute pe mine, că vrea să evadez. Ta-na-na-na-na-na. Nu. Pe mine mă caută. Gigi! Hai să luăm astea repede. Luăm și pe astea. Aruncăm. Craftăm. Pam, pam, pam. Până am craftat, îl avem. Da, te lasă-mă în pace. Te fix aici. Deci, imediat ne luăm itemele. Nu avem nevoie de asta, de asta și de asta. Bun. 3, 2, 1. Te ne ascundem pe aici. Ne punem asta pe noi. O dăm jos. Bun, mergem. Merg toți ofițerii. Noi ne ascundem. Ne ascundem, așteptăm până la 12. Nu venim cu A. Nu. Aoleu. Crezi că vine cu A. Treci-mă o dată. Haide. Da, haide, hai că pot. Deci bun, tăiem. Mai tăiem. Hai că merge. Nu vine nimeni. Hai că merge. Încă o dată. Ultima oară. Și am fucking evadat. Yeah. Dacă ți-a plăcut, nu uitați să dai un butonul de like, un share, să vadă și prietenul, să subscribe dacă vrei mai mult și ne vedem data viitoare. Pa!